S-a prezentat. Stai. De-abia acum merge. Scuză. Acum merge. Când l-ai cunoscut prima oară pe Victor Ponta? Pe Victor Ponta l-am cunoscut în vara anului 2008, în luna iulie. S-a prezentat ca fiind șoferul lui Robert Negoiță, sub numele de Gabi. N-am avut atunci nicio relație sexuală, abia după o săptămână ne-am întâlnit, am avut relații sexuale normale, după care a urmat să ne întâlnim în fiecare lună, aproximativ aproape un an de zile. Câți ani aveai când l-ai văzut prima oară? Când l-am cunoscut aveam 17 ani și jumătate, eram minoră. El știa că tu ești minoră? Știa că sunt minoră. De unde știi că... I-ai spus tu câți ani ai sau de unde știa că ești minoră? Da, m-a întrebat câți ani am, dar bine, nu m-a întrebat prima oară când ne-am întâlnit, abia a doua, a treia oară m-a întrebat ce vârstă am, s-a așteptat să am mai mult, să fiu deja majoră. Mi-a propus să mergem într-o călătorie, să mai vin cu încă o fată, dar eu nu puteam să părăsesc țara pentru că eram minoră pe atunci. Cine v-a făcut legătura? Cine v-a pus în legătură? Cunoștință ne-a făcut Robert Negoiță la Ring Grand Hotel, acolo ne întâlneam de obicei. Aveam cameră dată de Robert, care era trecută pe protocol. Mă plătea cu o sumă de 100 de euro. Cine anume plătea 100 de euro? 100 de euro îmi dădea Victor Ponta, plus ceea ce primeam de la Robert Negoiță, dublu. Robert, în momentul în care v-a făcut legătura, ți-a spus exact ce ai de făcut sau cum ți-a spus, cum s-a exprimat? Mai fusesem la astfel de întâlniri și știam că urmează să am relații sexuale cu Victor Ponta. Da. Tu ți-ai dat seama de prima dată cine este? Nu mi-am dat seama de prima oară, abia a doua oară, între timp când ne-am întâlnit, s-a nimerit să-l și văd la televizor și mi-am dat seama că totul a fost o glumă când s-a prezentat ca fiind șoferul lui Robert Negoiță și că nici nu-l cheamă Gabi cum se prezentase. Așa ca și tip, să spunem, din câte persoane ai mai cunoscut, cum ți s-a părut? Era o persoană liniștită, nu era violent, nu era nesimțit. Ai spus că aveați partide normale de sex. În ce constau sau ce însemnau? Sex normal plus și sex oral. De obicei, cam cât stătea cu tine? Maxim o oră și ne întâlneam seara după ce își termina treburile. V-ați întâlnit vreodată și în altă locație decât la hotelul lui Robert Negoiță? Nu, doar la Ring Grand Hotel. Da. În afară de bani, ți-a făcut, eu știu, alte cadouri, parfum, o pereche de ciorapi sau, eu știu, haine? Da, când am împlinit 18 ani, mi-a făcut cadou un telefon BlackBerry. Când a fost asta? Dacă eu l-am cunoscut în toamna, în vara anului 2008, în iarnă, când am împlinit 18 ani, mi-a făcut cadou acel telefon. Mai ai cumva telefonul? Da, îl mai am. E important de știut. Telefonul era nou sau mai avea ceva date înregistrate pe el? Da, mai avea date înregistrate pe el, cum ar fi fost o poză cu soția lui, dar acum nu mai am poza respectivă. Dar el ți-a precizat ca fiind totuși un telefon nou, cadou. Da. Am înțeles. În afară de Victor Ponta, ai mai avut cu altcineva prezentat de Robert relații din partid? Da, cu Nicu Bănicioiu s-a întâmplat tot în 2008 la mare, la un concurs de Miss TSD. Mi l-a prezentat și știam că așa face de obicei, nu neapărat că doar pe Victor și pe Nicu Bănicioiu l-am cunoscut de la Robert, dar mi-a prezentat și alte persoane care nu erau nu făceau parte din politică. Și făcând o cunoștință cu el, am crezut că trebuie să am relații sexuale și cu acesta, cu Nicu Bănicioiu. Am avut relații sexuale cu el la hotelul unde eram cazată, mai exact la Flora, și nu m-a plătit, nu mi-a dat niciun ban, după care și Robert s-a supărat pe mine și mi-a zis că nu am procedat bine, că m-am întâlnit cu Nicu Bănicioiu. Revenind la Victor Ponta, cam câte luni sau ce durată de timp, cât v-ați văzut? Un an, jumătate de an? Aproximativ un an, din iulie 2008 până în februarie, martie 2009.
Deci până în primăvara 2009. Până în primăvara 2009. Și de ce a încetat să vă mai vedeți? Nu ne-am mai văzut pentru că nu mai îmi răspundea la mesaje, nici nu mă mai căuta să-mi zică să ne întâlnim, nici nu mai îmi convenea prețul și oarecum a început să se ascundă. Era ocupat cu serviciul și nu vrea să mai fac asemenea chestii. Cel puțin asta mi-a zis mie. Când vă întâlneați, Victor Ponta folosea prezervativ? Da, Întotdeauna. folosea, da. Da. Te căuta și altfel, eu știu, să te sune, să-ți mai aduc aminte că totuși e poate o relație altfel decât un pic specială totuși între voi? Mai spunea o vorbă dulce la telefon? Sau? Nu. Mă suna o dată pe lună și mă întreba dacă pot să vin la București să ne întâlnim. Deci astea erau toate relațiile. Ai fost vreodată chemată la parchet de când a început acest scandal? Să dai vreo declarație sau la DICOT? Nu am fost niciodată... Nu, Deci n-ai dat nu am nicio ajuns, declarație. Nu am dat nicio declarație. Am înțeles. Bun. Presupun însă, eu știu, să spunem, dacă el neagă, tu ai vreun argument să-i spui, băi, cum spui tu că n-ai fost cu mine când eu te știu atât de bine? Ce ai putea să-i spui? A fost de față și Robert Negoiță, că doar el ne-a făcut cunoștință și a mai fost și o fată. Nu mai știu cum o cheamă, dar dacă o văd, o recunosc. Deci n-am fost doar eu cu el, ne-am întâlnit și... Dar câte atât. fete erați în cercul ăsta? Eram destule. Adică 10, 5? La acea agenție erau fete și liniștite și altele care prestau și alte servicii. Am înțeles. Bun, păi atunci, deocamdată atât și cine știe, poate ne mai auzim.